Ne aducem aminte din cursurile anterioare de tipul de date string, text. Haideți să luăm un exemplu. Avem variabila, îi spunem text și atribuim valoarea Ana are mere. Cum putem să aflăm lungimea textului? Există funcția len, este prescurtare de la length, care înseamnă lungime și o folosim în felul următor. Îi spunem len de text. Bineînțeles, programul nostru nu face nimic acum, pentru că nu i-am spus să tipărească sau să facă altceva cu această lungime. Haideți să o tipărim. Dacă îi dăm prin len de text, o să vedem pe ecran, o să ne afișeze numărul 12, care reprezintă lungimea acestui text, numărul de caractere aflate între ghilimele, litere și spații, deși spațiile sunt luate în considerare. Deci sunt 12 în total. Haideți să încercăm să facem și o problemă folosind această funcție. Presupunem că avem două texte, le citim de la tastatură. O să folosim niște variabile cumva prescurtate, nu este o practică foarte, foarte bună, dar o să încapă mai bine pe ecran. În mod normal i-am fi spus text 1, text 2 și așa mai departe, ca să știm despre ce este vorba. Text 1 îl citim de la tastatură. Input. Introduceți primul text. Bun, o să avem un copy-paste pentru citirea celui de-al doilea text. Introduceți al doilea text. Al doilea text. Bun. Și avem două texte, va trebui să vedem care este mai lung. Da? Deci ar trebui să le comparăm lungimile. Ce se întâmplă dacă am comparat direct T1 mai mare decât T2? Ne aducem aminte, în momentul în care comparăm două texte, o să fie o comparație de tip lexicografic, adică o să ne spună care este mai departe în dicționar. Noi nu vrem asta, vrem să comparăm lungimile lor și atunci spunem, este len de T1, adică lungimea primului text mai mare decât lungimea celui de-al doilea text, len de T2, atunci tipărim print primul mai lung. Bun. Avem un alt scenariu, poate al doilea este mai lung decât primul, mai mare decât primul. Ce trebuie menționat, de ce avem nevoie de un elif și nu direct de un else? Pentru că nu neapărat dacă primul nu este mai mare, al doilea este mai mare. S-ar putea să fie egale și atunci trebuie să testăm ambele cazuri înainte de a concluziona că ar fi egale. Și în cazul în care al doilea este mai lung, tipărim al doilea mai lung. Iar apoi pe cazul contrar, dacă nici primul nu este mai lung decât al doilea, nici al doilea decât primul, putem concluziona că sunt la fel de lungi. Haideți să luăm și 3 exemple, toate scenariile. Primul mai lung, casă Ana, de exemplu, o să ne scrie primul este mai lung. Haideți să-l facem pe al doilea mai lung. Casă și al doilea Ana are mere. Funcționează. Le dăm la fel de lungi. Casă, masă, la fel de lungi. Revenim la textul Ana are mere. Ce este un text? Păi este o secvență, un șir de caractere. În cazul nostru, știind din secțiunea anterioară, sunt 12 caractere în total. Există și o numerotare a lor, care începe de la 0 și merge de la stânga la dreapta. Deci caracterul A mare ar fi pe poziția 0, N mic ar fi pe poziția 1, A ar fi pe poziția a doua, spațiu pe poziția 3, din nou avem pe poziția 4 A și așa mai departe. Știm că sunt 12 în total, începând să numărăm de la 0, practic ultimul caracter ar avea poziția 11. Știu că nu este intuitiv și răspunsul este ceva
mai complicat de ce începem să numărăm de la 0 și nu de la 1, dar cam așa se întâmplă în toate limbajele de programare. Deci, în general, dacă ai un text care are lungimea L, să-i spunem, pozițiile valide din text încep de la 0 și se termină la L-1. Deci dacă ai lungimea 30, ai poziții de la 0 la 29. Dacă ai 64, ai de la 0 la 63. Cum putem să accesăm, să ne referim la un caracter de pe o anumită poziție dintr-un text? În felul următor. Spunem variabila în care avem textul nostru, deci text pentru noi, text de ce înseamnă? Așa citim, text de o anumită poziție de 0. Facem asta folosind parantezele pătrate, deci deschidem și închidem o paranteză pătrată, iar în interiorul ei punem un număr, adică poziția de pe care vrem să luăm, să accesăm un caracter. Deci în cazul nostru să fie A mare, haideți să și tipărim și o să vedem pe ecran caracterul A mare, similar, nu știu dacă am încercat de pe text de 1, o să ne dea N, text de 2 o să ne dea din nou A, spațiu nu mai tipărim, text de 4 o să ne dea din nou A și așa mai departe. Știm că avem lungimea 12, deci ultimul caracter ar fi pe poziția 11. Și atunci o să avem E. E mic este ultimul caracter. Dacă încercăm să accesăm ceva, o poziție care nu este validă, care nu există, nu știu, text de 40, o să primim o eroare, string index out of range. Am încercat să accesăm o poziție care nu este disponibilă, nu există în textul nostru, primim o eroare. Deci există o numerotare a caracterelor de la stânga la dreapta, începând cu 0, dar există și poate ceva mai puțin intuitiv și cumva mai greu de folosit la început. Există și o numerotare de la dreapta la stânga, adică de la ultimul la primul caracter și începe cu minus 1. De 0 era pentru primul caracter. Puteți să vă gândiți așa intuitiv, e ca și cum am merge așa circular. Deci dacă primul este A și am folosit text de minus 1, am venit la capătul din dreapta. Deci text de minus 1 este E, ultimul caracter. Text de minus 2 este R și așa mai departe. Bun, începând să numărăm de la minus 1 în cazul acesta, primul caracter, deci A, în această numerotare de la dreapta la stânga ar fi pe minus 12. Deci avem A mare. Deci de la dreapta la stânga le avem numerotate de la minus 12, de la minus 1 la minus 12. Similar numerotării de la stânga la dreapta. La fel și aici, dacă încercăm să mergem mai departe decât avem textul respectiv, o să primim o eroare, string index out of range. Nu putem să accesăm ceva ce nu este în text. Similar modului în care accesăm un singur caracter într-un text, putem să accesăm, să extragem, să decupăm, cum vreți să-i spuneți, un șir de caractere, dacă aveți un subtext dintr-un text. Cum putem să facem asta? Haideți să luăm următoarea linie de cod, text de, și aici o să avem doi parametri separați prin două puncte. Spunem text de 1.3. De fapt, ce spunem? Să ne dea textul de la poziția 1 până la poziția 3. Deci sunt doi parametri. Primul ne spune de unde să înceapă, deci poziția de start, iar al doilea parametru, poziția de final. Foarte important de reținut. Ultima poziție nu este inclusă. Deci în cazul nostru, dacă, hai să și tipărim, să vorbim pe ceva concret,
o să avem NA. Ce înseamnă asta? Luăm caracterele începând cu poziția 1 până la 3, dar fără 3. Deci în cazul nostru 1 și 2, pe poziția 1 avem N, pe poziția 2 avem A. Deci textul NA este un subșir din șirul nostru. Dacă am avea 1, 7, avem NA spațiu are. Deci 1, 2, 3, 4, 5 și 6 ar fi în cazul ăsta subșirul sau pozițiile pe care le extragem, le luăm din textul respectiv. Dacă omitem să punem poziția de final, Python-ul o să înțeleagă că vrem până la finalul textului. Deci în cazul nostru, dacă avem 1, 2 puncte și nu urmează nimic, o să ia de la prima poziție până la final. Similar, știm că 11 este ultima, similar dacă omitem poziția de început, el o să înțeleagă că vrem de la început până la poziția respectivă. Deci 11 e fără 11, deci este fără ultimul caracter. Bineînțeles, dacă nu i-am pune nici început, nici final, o să ne dea de la început până la final. Deci sunt parametri default, le spunem. Dacă îi omitem, în stânga o să fie începutul stringului, al finalul o să fie finalul lui. Avem tot textul aici. Haideți să luăm o problemă. Cum am putea să tipărim prima jumătate a textului nostru? Prima jumătate ce înseamnă? Mergem de la început, deci putem să punem 0 sau să nu punem nimic, o să fie by default 0 și o să mergem până la jumătate. Păi care e jumătatea textului? Aici va trebui să ne ajutăm de lungimea lui, deci ar fi len de text, deci dacă ar fi len de text, ar fi până la final, deci ar fi de la 0 la len de text, deci am avea tot textul, deci are mere, dar noi vrem până la jumate. Păi haide să încercăm să împărțim la 2, nu? Jumătatea este la 2, haideți să vedem dacă funcționează. Nu funcționează. Păi de ce nu funcționează și ne dă o eroare? Este pentru că încercăm să folosim împărțirea, dar nu cu număr întreg, deci o să fac o împărțire. Știu că 12 împărțit la 2 de 6 e un număr întreg, dar pentru el este 6.0 este un număr pe care nu-l consider un număr întreg și zice nu știu să fac decupajul ăsta și atunci va trebui să folosim împărțire cu număr întreg. Deci luăm textul de la început până la jumătatea lui și ne dea Ana are. La fel, dacă am vrea să luăm de la jumătate până la final, am începe la jumătate, asta ar fi poziția de început și poziția de final nu o dăm, o să meargă el până la capăt și o să ne dea a doua parte a textului. Bun, deci am învățat cum accesăm un subșir în 2 parametri, începutul și finalul subșirului. Putem opțional să mai adăugăm un parametru pentru a identifica un subșir. În lipsa unui termen mai bun, o să-i spunem mărimea pasului de parcurgere. Ce vreau să spun cu asta? Haideți să luăm tot textul, să spunem că luăm de la 0 la 12 și mai punem un pas de parcurgere 2 în cazul nostru. Ce înseamnă asta? O să ia caracterele din 2 în 2. Deci ia primul A, N-ul sare, ia următorul A, spațiul sare, ia următorul A și tot așa până la capăt. Bineînțeles, aici puteam să nu punem nimic. Deci, cum citim? Este de la început la final din 2 în 2. De la început la final din 2 în 2, putem de la început la final din
3 în 3. Deci este pasul de parcurgere. Și avem 3 parametri, început, final și din cât în cât să le ia. Putem să avem și un pas de parcurgere negativ. Ce înseamnă asta? Păi imaginați-vă ca și cum am merge cu spatele. De exemplu, dacă o să avem textul, îi spunem de la început la final, dar să mergi cu pasul de parcurgere -1, el e ca și cum ar veni cu spatele, dar de la final spre început și o să vedeți că avem textul exact invers, ca și cum ar fi citit de la dreapta la stânga, deci spunem, dă-ne tot textul, dar hai cu -1. Adică hai cumva de la dreapta la stânga, încă o dată. Puteți să imaginați ca și cum ar merge cu spatele și ar veni înapoi de la dreapta la stânga. Deci avem textul exact invers. Haideți să facem și o problemă. Dar haideți să mai luăm un exemplu cu acest pas de parcurgere negativ. Deci ar putea să spunem, știm că -1 este ultimul caracter, deci spunem hai de la -1 până la -10 cu pasul de parcurgere -1 și o să vină de la dreapta la stânga, de la -1, -2, -3, -4 până la -9, încă o dată, poziția de final nu este inclusă, -9 care este A. Haideți să luăm și o problemă, să verificăm dacă un text este palindrom. Ce înseamnă asta că un text este palindrom? Ai citit de la stânga la dreapta, este identic cu el citit de la dreapta la stânga. Am și găsit un cuvânt interesant care este palindrom în limba română, aerisirea. Deci vedeți, dacă luăm de la stânga la dreapta, este aerisire, dar și dacă luăm de la dreapta la stânga, adică de la capăt la început, tot aerisirea se citește. Deci o proprietate interesantă a textului. Cum putem să verificăm asta? Foarte simplu. Deci vrem să verificăm dacă avem de-a face cu același text când îl citim de la stânga la dreapta cu el de la dreapta la stânga. Deci dacă el citit normal, adică dacă text de la stânga la dreapta este egal cu el inversat. Tocmai am învățat că textul inversat îl facem în felul următor. De la început la final cu -1, adică început final din partea dreaptă spre partea stângă. Deci dacă avem această egalitate, deci că textul este egal cu textul inversat, atunci tipărim palindrom. În caz contrar, spunem că nu este palindrom. Aici este palindrom, dacă mai adăugăm un T aici, să spunem, spune că nu este palindrom. Un lucru foarte important, probabil trebuia să-l menționez în cursurile anterioare, spunem că Python-ul este case sensitive. În ce sens? Face diferențiere între literele mari și litere mici. De exemplu, dacă avem un A mare aici, o să ne spune că nu este palindrom. De ce? Pentru că citit de la stânga la dreapta, textul începe cu A mare, iar de la dreapta la stânga începe cu A mic. Deci el face diferență între literele mari și litere mici. Ce este o metodă? Este o funcție cu câteva mici diferențe. Ne aducem aminte funcția len, luăm din nou textul Ana are mere, ne aducem aminte funcția len care calculează lungimea unui text. O să vedeți în cursurile viitoare, funcția len poate fi folosită și pentru alte tipuri de date. De exemplu, o să folosim funcția len pentru a determina lungimea unui șir de numere. Deci spunem că este o funcție care are o utilizare generală, nu este folosită doar pentru texte. Nu știu, puteți să vă imaginați, ca și cum avea o ruletă. Păi cu o ruletă poți să măsori înălțimea unui om, dar la fel poți să măsori lungimea unei bare de fier. Deci spunem că are o utilizare așa
mai generală. Pe de altă parte, o metodă este specifică unui anumit tip de date. Adică nu se aplică pentru mai multe, nu are o utilizare generală, are o utilizare particulară, specifică. De exemplu, nu știu, dacă puteți să vă gândiți la un aparat de luat, de măsurat tensiunea, o folosim pentru oameni, evident nu s-ar aplica și în cazul acelei bare de fier. Deci haideți ca să și luăm ceva concret. Deci len este o funcție, îi spunem len de text, este o funcție, deci o folosim pentru mai multe tipuri de date în general. Iar o metodă o folosim și haideți să luăm metoda count pentru texte, care ne spune de câte ori apare un caracter sau un text într-un alt text. O folosim în felul următor: text, punct, count. Deci de câte ori apare A în text. Cum citim? De câte ori apare caracterul A în variabila text. Deci e un alt fel de folosire. Deci noi dăm, cum era la len, paranteză și textul, îi dăm variabila text, punct. Adică accesăm o metodă care aparține acestei variabile, acestui tip de date. Deci text.count A, citim de câte ori apare A în text. Ștergem linia asta de cod, pentru că nu ne trebuie. Haideți să și tipărim. Print, de câte ori apare A în text, apare de două ori. Atenție, încă o dată, paginea este case sensitive, nu e și A mare. Deci apare de două ori litera A mic. Dacă am vrea A mare, o să apară o singură dată. Dacă încercăm să numărăm de câte ori apare un caracter care nu există, să ne dea 0. Nu apare niciodată. Aici am folosit un caz particular al funcției, adică am dat un singur caracter. Putem să căutăm un șir de caractere. Uite, haideți să căutăm șirul de caractere NA. O să apară o singură dată. Haideți să spunem, modificăm textul și aici mai punem un re în față și căutăm de câte ori apare re. Și să vedeți, apare de 3 ori. Re. Deci apare de 3 ori. Deci metoda count numără de câte ori apare un anumit caracter sau un anumit text într-un alt text. Haideți să facem și o problemă cu acest count. Haideți să spunem că vrem să numărăm. Avem un text care este format din litere și spații. Și vrem să vedem câte litere avem în total în text. Nu prea putem să măsurăm, să calculăm direct câte litere sunt, dar am putea să vedem câte spații sunt. Nu? Adică numărăm în text, deci text, cout, câte spații avem. Și vedem că avem 3 spații în total în acest text. La ce ne ajută asta? Păi informația asta, în combinație cu lungimea textului, ne-ar putea ajuta să determinăm câte litere există. În ce sens? Păi dacă știm lungimea textului, știm câte spații sunt, le-am numărat cu funcția count, păi literele sunt restul de caractere. Adică ce nu e spațiu din totalul de caractere. Cum obținem asta? Păi am putea să facem lungimea textului, deci folosim len de text, este o funcție, o folosim așa, minus text, minus câte spații sunt. Deci lungimea minus câte spații sunt în text, păi o să rămână literele. Nu? Și în total o să avem 12 litere în textul nostru. O altă metodă, două metode similare, sunt upper și lower. Haideți să vedem cum le folosim. Deci dacă avem print text.upper, o să-mi treacă toate literele mici la majuscule. Deci la litere mari. Deci vedeți, tot ce era mic a trecut în literă mare, ce era deja literă mare, majusculă, a lăsat
a lăsat-o așa. Textul, metoda inversă, să-i spunem, este text.lower. Deci îmi trece tot ce e mare în mic. Și o să avem doar litere mici. Un lucru foarte, foarte, foarte important. În momentul în care eu folosesc o metodă de genul ăsta, text.upper, deci în cazul ăsta, nu o să se modifice textul meu. Adică textul să rămână cum este el inițial. Se creează un nou text care o să aibă toate literele mari. Deci dacă vreau să-l rețin, pot să pun un text 1 egal text upper și acum o să am două texte. Textul meu și textul 1. Deci în momentul în care am scris text.upper nu l-am modificat, nu am modificat textul. A creat un nou text, deci am două texte. Dacă vreau să modific direct, nu mai am nevoie de textul așa cum este el. Îl vreau direct și am nevoie doar de el cu majuscule, pot să scriu text egal cu text.upper. Deci se creează un nou text cu litere mari, este pus, vă aduceți aminte, într-un anumit borcanel în memorie, iar eticheta text merge pe borcanul respectiv, pe cutiuța respectivă în care toate literele sunt mari. Deci dacă vreau să modific textul inițial, așa o fac. Deci simplu text.upper nu modifică textul. Îl modific și îl pun din nou în variabila text. Deci am mai învățat două metode, upper și lower. Haideți să mai învățăm o metodă utilă, se numește replace. Ce înseamnă asta? Putem să înlocuim un text sau un caracter cu un alt caracter într-un string, deci am putea să avem print text.replace. Vreau să înlocuiesc A cu B în textul meu. Deci căutăm toate aparițiile literei caracterului A și o să înlocuiesc cu B. Deci vedeți, peste tot unde era A mic, am înlocuit cu B. Nu trebuie să fie neapărat 1 la 1, adică câte înlocuiesc să fie aceeași lungime sau aceeași număr de caractere cu câte o să fie înlocuite. Ar putea să înlocuiesc toate aparițiile lui A cu BB. Deci unde găsește A, o să pună BB. O utilizare foarte interesantă și particulară a acestei funcții replace este, putem să o folosim să ștergem ceva dintr-un text. Cum putem să facem asta? Păi am putea să spunem înlocuiește A cu nimic. Înseamnă că înlocuiești A cu nimic, înseamnă că îmi ștergeau. Deci am șters toate aparițiile lui A. A mic încă o dată e case sensitiv din textul nostru. Haideți la final să facem și o problemă folosim metodele pe care le-am învățat despre stringuri, tot o problemă cu palindrom, dar cu un text care este palindrom. Am găsit un text, s-ar spune că ar fi cel mai lung text în română care este palindrom. Alina mă ia să stau la la Manila. Deci citit de la dreapta de la stânga la dreapta este același cu el citit de la dreapta la stânga cu câteva mici observații. Ca să fie cu adevărat palindrom, trebuie să ignorăm următoarele lucruri. Literele mici cu literele mari, deci nu ar trebui să facem diferențe între ele. La fel, cratima ar trebui să o ignorăm. Cratima și spații. Deci, practic, este un palindrom cu câteva mici, cum să spun, retușuri pe text. Păi haideți să le facem și după aceea să verificăm dacă este palindrom. Deci primul lucru, haideți să facem textul nostru tot în litere mici, text egal cu text punct
lower, deci momentan acum îl trec în litere mici, hai să-l tipăresc la fiecare etapă de cum îl prelucrez, îl și tipărim. Deci avem textul cu litere mici. Haideți să încercăm să scăpăm de spații, deci deci nu, textul nostru o să fie text replace, deci înlocuiesc spațiile cu ce înlocuiesc cu nimic, deci le ștergem. Hai să-l tipărim, deci tipărim pe măsură ce îl modificăm, deci avem un text care nu mai conține spații. Trebuie să scăpăm și de cratimă, deci text egal text.replace, ce vrem să înlocuim cratima cu nimic. Tipărim textul. Așa. Și alineam mai să stau cu ea la Manila și în momentul ăsta verificăm dacă este palindrom. Păi cum verificăm? If text, deci că textul inițial este egal cu textul citit de la dreapta la stânga, ne aducem aminte, de la început la final, pasul de parcurgere -1, deci de la dreapta la stânga, atunci tipărim este palindrom, else print nu este palindrom. Haideți să vedem dacă textul nostru este palindrom. Ne spune că nu este palindrom. Ce s-a întâmplat? Nu-mi dau seama. Alina m-a luat să stau la Manila. Am greșit puțin aici. Alina m-a luat să stau la Manila. Deci ăsta este textul. Și acum vedem, este palindrom.